întrebare pe care am avut-o. We ask that in our final presentation Cerem ca în ultima prezentare that you would guide us through this according to your will. ca tu să ne conduci în aceasta conform voii tale. We ask for the presence of the Holy Spirit Cerem prezența Duhului Sfânt and of the angels, și a îngerilor and we ask that you would pour the latter rain upon each and every soul here. și cerem ca tu să vevești ploaia târzie pe fiecare suflet de aici. In Jesus' name, În numele lui Isus. amen. Amin. Okay, for our last presentation, Pentru ultima noastră prezentare, I'm going to do a little bit of summary. voi face un pic de rezumat. So the first thing you'll notice Primul lucru pe care îl veți observa is that I put all the verses that we've done so far here on the left, este că or am on my left, you're right. pus toate versetele pe care le-am făcut aici, în dreapta dumneavoastră. So what I've done is I've combined some of the lines together. Ceea ce am făcut este că am combinat unele linii una cu cealaltă. The top one is straightforward. Prima este directă, să zicem, clară. It's just 10 to 16. Este Daniel 11 cu 10 la 16, But I put Daniel 11 verse 2, the kings, dar am pus Daniel 11 cu 2, împărații, and verses 16 to 22, și versetele de la 16 la 22, also illustrating the kings, care de asemenea ilustrează împărații, here on this line. aici pe această linie. So this is verse 2, and this is verse 16 to 22. Acesta este versetul 2 și acesta este versetul de la 16 la 22. And what I mean by that Și la ce mă refer prin asta? is that I just merged all the lines with the kings together Am unit toate liniile împăraților una cu cealaltă to just show the fourth one, pentru a-l demonstra pe cel de-al patrulea. for simplicity of the line. Pur și simplu pentru simplitatea liniei. Okay, and then here on the bottom you have verses 3 to 4, Iar aici jos avem versetele 3 și 4. the transition from Media-Persia to Greece. Tranziția de la Medo-Persia la Grecia. And we'll come back to this momentarily. Și într-un moment ne vom întoarce înapoi. But I'm going to take a little bit of time and I'm going to quickly talk about where we place Raphia and Peniam. Dar voi lua puțin timp și voi vorbi repede despre Where we place, sorry. unde plasăm Rafia și Panium. And like I said, I'm going to do this quickly Și așa cum am spus, vreau să fac aceasta repede, because we just don't have the time to do a full, complete study on this topic. pentru că nu avem timp să facem un studiu complet de plin a acestui subiect. So we have to think, this is the Millerite line here, or part of it. Aceasta este linia milerită aici, sau o parte din ea. This is illustrating the year 1844. Aceasta ilustrează anul 1844. Okay, so we have April 19th. Avem 19 aprilie. This is the second angel's message. Babylon has fallen. Aici este cea de-a doua solie îngerească, a căzut Babilonul. This is the first disappointment. Aceasta este prima dezamăgire. On this point here, În acest punct aici, this was the last possible day that the Lord could return. aceasta este ultima zi posibilă în care Domnul putea să se întoarcă. But we know that he doesn't return. Dar știm că El nu se întoarce. And they enter a period of disappointment. Și intră într-o perioadă de dezamăgire. Then we come to, so what happens at that point is, during this time, Samuel Snow has been doing studies. Ce se întâmplă la acel punct este că în tot acest timp Samuel Snow a tot făcut studii. And his studies extend back to the year 1843. Și studiile lui se extind până în anul 1843. But they become very direct, they become very clear by the time he gets to the year 1844. Dar ele devin foarte clare până în timpul în care ajungem în 1844. So he's going to add the clarification that explains why they were disappointed. El va adăuga clarificarea care explică de ce ei au fost dezamăgiți. So what he does Așadar, ce face el? is he's developing this study and he comes to July 22nd, 1844. Este că el dezvoltă acest studiu și el ajunge la 22 iulie 1844. And he's going to give what we call the midnight cry. Și el va da sau va proclama ceea ce noi numim strigătul de la miezul nopții. July 21st. 21 iulie, îmi cer scuze. You all let me get away with that. Ar trebui să nu mă lăsați să fac asemenea I greșeli. was thinking about October 22nd. Mă gândeam la 22 octombrie. So
he's going to give the midnight cry for the first time in the Boston Tabernacle. El va da strigătul de la miezul nopții pentru prima dată în tabernacolul din Boston. And from there, Și de acolo, he goes to Exeter, el merge la or not from Exeter. there. Technically, he goes to New Hampshire, Tehnic vorbind, el merge la New Hampshire, Concord, New Hampshire. Concord, New Hampshire. And then he arrives in Exeter on August 15th, 1844. Și apoi el sosește în Exeter pe 15 august 1844, Where that message, that same message of the midnight cry, în care același mesaj al strigătului de la miezul nopții gets spread with an impetus. este împrăștiat cu putere mare, cu impuls puternic. Or with power. Sau cu da. So, and this is going to take us all the way to October 22nd, 1844, Și acesta va dura până pe 22 octombrie 1844, where we have the closed door. unde avem ușa închisă. And this is the date that they predicted, remember. Aceasta este ziua pe care ei au prezis-o. And again, I know I'm skipping things and I'm doing this quickly. Știu că eu sar peste lucruri și fac asta destul de rapid. Now, after after April 19th, Acum, după 19 aprilie, they realized something. ei au realizat ceva. What do they realize about themselves? Ce au realizat ei despre ei înșiși? Who do they realize they are? Cine au realizat ei că sunt? The virgins. The virgins. Fecioarele. They realize they're fulfilling the parable of the 10 virgins. Ei au realizat că împlinesc parabola celor 10 fecioare. Okay. So, what they understand is that from April 19th, they enter the tarrying time. Ceea ce au înțeles este că de pe 19 aprilie au intrat în timpul de întârziere. The time of disappointment, uncertainty. Timpul de dezamăgire, de nesiguranță. And now they're waiting. Și acum ei așteaptă. The bridegroom was supposed to come, but he's delayed. Seemingly delayed. Mirele ar trebui să vină, dar el este întârziat. Aparent întârziat. And now, Iar acum, they're just waiting for what the parable calls the midnight cry. ei așteaptă acum ceea ce parabola numește strigătul de la miezul nopții. And the midnight cry first arrives, Iar strigătul de la miezul nopții ajunge prima dată, as the name says, așa cum zice numele, at midnight. la miezul nopții. And if you do the calculation, Și dacă faci calculul, the middle of the tarrying time fix mijlocul timpului de întârziere is July 21st. este 21 iulie. And this is midnight. Iar aceasta este miezul nopții. Amen. Miezul nopții. And this midnight, Acest miez al nopții, that cry that begins there, acel strigăt care începe acolo, is going to swell into what the Bible calls the midnight cry. se va umfla sau se va dezvolta în ceea ce Biblia numește strigătul de la miezul nopții. There's a progressiveness that is taking place here. Există o progresie care are loc acolo. And finally, in the parable, the door is shut. Iar în final, în parabolă, ușa este închisă. And those virgins who don't make it into the wedding, Iar acele fecioare care nu reușesc să intre la nuntă are left outside. sunt lăsate afară. And those who are in Iar cele care intră are sealed in, if I can say it that way. They're fixed inside. sunt sigilate, sunt oprite înăuntru. So that's an overlay of what the parable the parable of the 10 virgins looks like with this history. Aceasta este o suprapunere a cum arată parabola celor 10 fecioare cu această istorie. So what Samuel Snow realizes, Așadar, ceea ce realizează Samuel Snow, as part of this midnight cry, ca parte a acestui strigăt de la miezul nopții, is that you have to use 2300 full years. este că trebuie să folosești 2300 de ani întregi. They had a misunderstanding in that calculation. Au avut o înțelegere greșită în acest calcul. So this is the year 457. Acesta este anul 457. This is the year 1844. Or 1844. Acesta este anul 1844. So, what he realizes is that if you start on a day, Ceea ce realizează el este că dacă începi într-o zi, you have to end on that day. trebuie să sfârșești în acea zi, At the end of the time prophecy. la sfârșitul profeției de timp. So, for instance, De exemplu, if I start the time prophecy of the 2300 years,
Dacă încep cei 2300 de ani, on the first day of the year, în prima zi a anului, so actually let me do that. Let me do this a different way. haideți Sorry. vreau să fac asta un pic diferit. If I start the time prophecy at the beginning of the year, Dacă încep profeția de timp la începutul anului, and in the Jewish calendar you have to merge the two calendars, the Jewish and the Gregorian. You have to overlay the two calendars. în calendarul evreiesc ești nevoit să unești, să suprapui cele două calendare, și anume calendarul evreiesc și cel gregorian. So the best way I can describe this Cel mai bun mod în care pot să descriu asta is in Ethiopia. este, de exemplu, în Etiopia. And I don't know of many countries who do this. Nu știu multe țări care fac asta. So for us right now, Pentru noi, chiar acum, it's 7 p.m. este 7. We all agree on that. 7 seara. Cu toții When you're știm in asta. Ethiopia, Dacă ești în Etiopia, they have their own clock. au propriul lor ceas. And that clock Și acel ceas will read something like, let's say, if it's 7 for me, it's 10 a.m. for them, or 10 p.m. We'll say 10 p.m. for them. acel ceas, să zicem, care spune că pentru ei este 10 seara. Even though we're Când e standing, 7 pentru noi. even though we're standing at the exact same moment, Chiar dacă stăm exact în același moment, we're going to call that moment two different things. vom numi acel moment două lucruri diferite. I call it 7, you might call it 10. Eu îl numesc 7, tu poți să-l numești 10. It doesn't change where you're standing, it just changes what you're calling it. Nu schimbă unde stai, ci schimbă cum îl numești. Da? Does that make sense? Are sens? Does it not make sense to anyone? Sau nu are sens? Poate că nu are sens. Poate n-ați înțeles. Okay. So Aveți o întrebare? So if we have so we're standing, today's Tuesday. Astăzi să zicem că este joi. And it is this, marți. today's not Tuesday. Da, nu este marți. It's Sunday. Este So I'll say it's Sunday, so we're on the right okay, day. să zicem că este duminică. So it's Sunday, the 19th. Este duminică 19 So august. we're all standing at the 19th. It's right now. Suntem cu toții pe 19, este chiar acum, Okay? da? But you're a Hebrew. You're a Jewish person today. Dar să zicem că ești o persoană evreiască astăzi And I'm using a calendar based upon a Catholic, I think a Catholic Pope, right? și eu folosesc un calendar Gregory? bazat pe Pope Gregory. un papă catolic. And the calendar that I'm using says that, like we said, it's the 19th of August. Și calendarul pe care îl folosim, așa cum am spus, ne spune că este pe 19 august. But if you're a Jew Dar dacă ești evreu, and you're going to follow Jewish time, the reckoning of time, vei urma calculul evreiesc de timp, you call this moment that we're standing in tu numești acest moment în care noi stăm, the year 6000 and something, anul 6000 și ceva, on the 5th day of the 6th month, let's say. să The zicem, 5th month, we'll say the 5th month, să zicem că 'cause we're in suntem August. în ziua 5-a, lunii a 5-a. though that's not the actual right day. Ok? Să presupunem. So do you see how we're talking about the same moment, but we're just reckoning the time in two different ways? Vedeți cum putem vorbi despre același moment, însă putem calcula timpul în două moduri diferite. Does that make sense, my sister? Are sens, frați și surori? Okay. So they thought Ei au crezut that the last day of 1843, că ultima zi a anului 1843, the Jewish year 1843, anul ebraic 1843, would be the last possible moment that Christ could return. ar fi ultimul moment posibil în care Hristos se poate întoarce. And that time in the Jewish year Și acel timp în anul ebraic lined up with April 19th se alinia cu 19 aprilie in the Gregorian calendar. în calendarul gregorian. But in the Jewish year, that is actually the first day of the first month. Dar în anul ebraic aceea este de fapt ziua întâi a lunii întâi. So again, we're merging two calendars together. Vedem acum că suprapunem, da, două calendare, unul deasupra celuilalt. Okay. So this is 1843. Acesta este 1843. Okay. So when they realized that that didn't happen,
Când au realizat că lucrul acesta nu s-a întâmplat they had a miscalculation somewhere, și că au avut un calcul greșit undeva, Samuel Snow is going to go back into the Bible, Samuel Snow se va întoarce la Biblie and he's going to show și va arăta that the decree didn't go into effect in the first. So let me say it this way: if you go to Ezra chapter 7, dacă mergem la Ezra capitolul 7, verse 9, versetul 9, Ezra is going to leave Babylon Ezra va părăsi Babilonul with the third decree in his hand, cu cel de-al treilea decret în mâna sa, the one that's going to begin the 2300 years cel care va începe cei 2300 de ani on the first day of the first month, în prima zi a lunii întâi, the beginning of the year. începutul anului, So at the transition point between one year and the next. la punctul de tranziție între un an și celălalt. And if you think that the decree goes into effect when it was written out, Dacă credeți că decretul intră în vigoare atunci când a fost scris, then you might think that Ezra, atunci poți să crezi, de exemplu, că Ezra, when he receives that decree, atunci când el primește acel decret, that's when we need to reckon the 2300 years from. de acolo trebuie să calculăm cei 2300 de ani. So that's what we're looking at right here. La asta ne uităm chiar aici. The first day of the first month, Prima zi a lunii întâi, at the first day of the first month in the year 457 BC, în prima zi a lunii întâi, în anul 457 înainte de Hristos, Ezra leaves Babylon, Ezra părăsește Babilonul and that's when we'll start the 2300 years. și acolo vor începe cei 2300 de ani. So we get to the year 1844, Ajungem la anul 1844 and the first day of the first month lines up with April 19th. și prima zi a lunii întâi se aliniază cu 19 aprilie. So this could be the moment, Și acesta ar putea fi or the last momentul moment, when the decree would go into effect. sau ultimul moment în care decretul ar intra în vigoare. And from here, Și de aici what they realized is that it didn't go into effect, that Christ didn't come, au realizat că decretul de fapt n-a intrat în vigoare because they were pentru că disappointed. Hristos nu a venit și au So fost Samuel dezamăgiți. Snow realizes Așa că Samuel Snow that it's realizează not from the first day of the first month, că nu de la ziua întâi a lunii întâi, though I'm oversimplifying the argument. deși eu explic poate prea simplu ce s-a întâmplat. There was more to it than just the first day of the first month and whatnot. Problema a fost mai profundă decât chestiunea cu ziua întâi a lunii întâi. But they realized, Dar au realizat, or Samuel Snow realizes, sau Samuel Snow a realizat, that actually că de fapt the decree happened 6 months later, decretul s-a întâmplat cu 6 luni mai târziu, on the 10th day în ziua 10-a of the 7th month. a lunii a 7-a. A intrat în vigoare, corect, cu 6 luni mai târziu. So if it begins Așadar, dacă începe on the 10th day of the 7th month, în ziua 10 a lunii a 7-a, then 2300 full years later, apoi cu 2300 de ani întregi mai târziu, the decree, the Christ will come you'll have the termination of the 2300. Hristos va veni și vei avea sfârșitul celor 2300 de zile. In the 10th day of the 7th month, În ziua 10 a lunii a 7-a, lines up with the Gregorian calendar aceasta se aliniază cu un calendarul gregorian, cu in the year 1844, calendarul din 1844, on the day October 27th, October 22nd, 1844. în ziua de 22 octombrie 1844. 10th day, 7th month. Okay. But it's actually, for us, it's October 22nd. Este 22 octombrie. Okay. So does that make sense so far? Are sens până acum? So they realize the length of the tarrying time. Lungimea timpului de întârziere. The length of the tarrying time is from the first day of the first month to the 10th day of the 7th month. Lungimea timpului de întârziere din parabolă este din ziua 1 a lunii 1 până în ziua a 10 a lunii a 7-a. But what we have realized, Dar ceea ce noi am realizat, through their mistake, prin greșeala lor, through the Lord hiding his hand over that mistake, prin faptul că Dumnezeu și-a pus mâna peste acea greșeală, is that we said the character of Christ am spus că caracterul lui Hristos was that he tells the end from the beginning. este că El zice sau declară sfârșitul de la început. So oftentimes what you see at the end, you'll see at the beginning, and what you see at the beginning, you'll see at the end. Adesea ceea ce vedem de la sfârșit, vedem la început și ceea ce vedem la început, vedem la sfârșit. And we realized Și realizăm that Ezra, că Ezra, 2,300 years earlier, cu 2300 de ani mai devreme,
took the same steps a as făcut the Millerites. aceiași pași precum mileriții. Ezra leaves Babylon. Ezra părăsește Babilonul. I'm just putting LB for leaves Babylon. I guess that doesn't. PB. What was the right thing? PB? Yeah, just PB. Părăsește Babilonul, da? Okay. PB pentru părăsește Babilonul. So, from there, he goes to Jerusalem, De acolo el merge la Ierusalim. and that is on the first day of the 5th month. Aceasta se întâmplă în ziua 1 a lunii a 5-a. So now he's in Jerusalem, Acum el este în Ierusalim. and finally the decree will go into effect on October 20, or on the 10th day of the 7th month, which is the Day of Atonement. Și în final decretul va intra în vigoare pe 22 octombrie, care este ziua ispășirii. And soon after he leaves on the first day of the first month, Și curând după ce pleacă în ziua 1 a lunii 1, he's going to tarry. el va întârzia. So the Millerites, Așa că mileriții, in 1844, în 1844, on April 19th, 1844, pe 19 aprilie 1844, they begin the tarrying time. au început timpul de întârziere. And what is the second angel's message? Și ce este cea de-a doua solie îngerească? Babylon is fallen. A căzut Babilonul. So Ezra leaves Babylon Așadar, Ezra părăsește Babilonul 2,300 years to the day, 2,300 years to the day before the Millerites leave Babylon. la 2300 de ani fix, cu 2300 de ani fix înainte ca mileriții să părăsească Babilonul. And Ezra arrives at Jerusalem 2,300 years to the day before the Millerites before Samuel Snow arrives at the Exeter camp meeting. Iar mileriții, sau mai bine zis, Ezra ajunge în Ierusalim fix cu 2300 de ani înainte, chiar la ziua, deci chiar exact 2300 de ani înainte ca Samuel Snow să ajungă la tabăra de la Exeter cu strigătul de la miezul nopții. And like we said, 2,300 years before, Ezra began the decree, and now it ends 2,300 years later. Și așa cum am spus, cu To the day. 2300 de ani înainte, Ezra a început decretul și se termină cu 2300 de ani. So there's a parallel. Așadar, există o paralelă. What happened at the end happened at the beginning. Ce s-a întâmplat la sfârșit s-a întâmplat la început. So what we can do Sau invers. Și ceea ce putem face is take these two histories and put them together este over să the luăm top of each other. aceste două istorii și să le punem împreună, una deasupra celelalte. 44. Okay. So you have the first day of the first month, Avem ziua 1 a lunii 1, and then you have the fourth day of the fifth month, avem ziua a 4-a a lunii a 5-a, the first day of the fifth month, ziua 1 a lunii a 5-a and finally the 10th day of the seventh month. și în final ziua a 10-a a lunii a 7-a. And that's, like I said, that's lining up with April 19th, Așa cum am spus, aceasta se aliniază cu 19 aprilie, July 21st, 21 iulie, August 15th, 15 august and finally October 22nd. și în final 22 octombrie. Okay. So that is a very quick illustration of the understanding of Ezra 7:9. Aceasta este o ilustrație foarte rapidă a înțelegerii din Ezra 7:9. And we don't see the fourth day of the fifth month in Ezra's history. Nu vedem ziua a 4-a a lunii a 5-a în istoria lui Ezra. You get that from the parable of the 10 virgins. Aceasta o extragem din parabola celor 10 fecioare. And the Millerites clearly explain, the pioneers clearly explain that July 21st is the midway point between the beginning and the end of the tarrying time. Iar pionierii au explicat clar de ce ziua a 4-a a lunii a 5-a este punctul de jumătate al timpului de întârziere. So what we realized, Așadar, ceea ce noi facem, ceea ce noi am is that realizat, this is just the story of the parable of the 10 virgins. este că aceasta este pur și simplu istoria parabolei celor 10 fecioare. You have your tarrying time, Ai where the timpul de virgins go to sleep, întârziere în care fecioarele merg la culcare sau se adorm. you have the
the cry that's made at midnight. Avem strigătul făcut la miezul nopții. You have the swelling of the cry. Avem dezvoltarea, împrăștierea strigătului. And finally, you have the closed door. Și în final ai ușa închisă. So what we saw, or what we realized, Ceea ce am văzut sau ce am realizat through the spirit of prophecy, prin spiritul profetic, she says that the parable of the 10 virgins is repeated to the very letter. ea spune că parabola celor 10 fecioare se repetă la literă. And it has been fulfilled, and it will be fulfilled in the future. Și s-a împlinit și se va împlini în viitor. And we realize that we are fulfilling the parable of the 10 virgins once again. Și noi am realizat încă o dată că împlinim parabola celor 10 fecioare. This is the antitypical history to the Millerites. Aceasta este istoria antitipică a mileriților. So if the Millerites fulfilled it, then we will fulfill it. Atunci dacă mileriții au împlinit-o, atunci și noi o vom împlini. So again, doing this quickly, Din nou, făcând aceasta rapid, we realized am realizat that we can overlay our history, that we can take this pattern and put our history into it. că noi putem lua acest tipar și să suprapunem istoria noastră peste el. And the first day of the first month lines up with 9/11/2001. Și ziua întâi a lunii întâi se aliniază cu 11 septembrie 2001. And the message that comes down, the message of Revelation 18 comes down. Și solia din Apocalipsa 18 coboară. And the message is Babylon is fallen. Și solia este a căzut Babilonul. On the first day of the first month, Ezra leaves Babylon and the Millerites come out of Babylon. În ziua întâi a lunii întâi, Ezra Or they give părăsește that message of Babilonul coming out of Babylon. și mileriții proclamă mesajul de a ieși din Babilon. Sorry, or of the fall of Babylon. Sau dau mesajul căderii Babilonului. Then we understood Atunci am înțeles that you have midnight, că avem miezul nopții, then you have the midnight cry, apoi avem strigătul de la miezul nopții and you can clearly show that October 22nd is a symbol of the Sunday law, or the close of probation, depending on what context you're looking at. și poți arăta clar că 22 octombrie este o prefigurare a legii duminicale sau a închiderea timpului de probă în funcție de cum, din ce perspectivă privim lucrurile. For now, we'll just mark it as the Sunday law. Deocamdată o marcăm ca fiind legea duminicală. And do you guys have a chart with that on it? With Here? what? With this Ezra 7:9? Uh, We don't have to get it right now, but I'm just saying, do you have one? no. Okay. We're in the process. Okay, you're in of the getting process of that. Okay, so never new mind. one. Yeah. So, the question Întrebarea is, we understand these two events, este 9/11 and the Sunday law. înțelegem aceste două evenimente, 11 septembrie și legea duminicală. And what I mean by understand Și la ce mă refer prin înțeleg? is that those are fixed points in history that we know the name of. Este că acestea sunt puncte fixe în istoria ale căror nume le cunoaștem. These are all obviously fixed points in history that will happen in the future, some of them. Acestea sunt, bineînțeles, puncte fixe în istorie care se vor întâmpla, unele dintre ele în istorie, But we didn't have titles for these two. dar nu am avut nume sau titluri pentru astea două. And the only titles we can give them Și singurele nume sau titluri pe care le-am putut da are of the characteristics of the events that prophecy places there. a fost titlul care caracterizează evenimentele în care profeția le plasează. So what we do Așadar, ceea ce facem when we refer to midnight and the midnight cry, atunci când ne referim la miezul nopții și strigătul de la we miezul also nopții, refer to these events. de asemenea facem referire la aceste evenimente. Rafael? Rafia? I can do pen. Really? Oh, that's it. Oh, it's okay. I got it. And Panium. Și Panium. Okay. So Raphia and Panium Rafia și Panium are just another way of saying este un alt mod de a spune midnight and the midnight cry, este miezul nopții și strigătul de la miezul nopții, which is just another way of saying care este un alt mod de a spune a future event un eveniment viitor that's going to happen at some point, care se va întâmpla la un anumit punct and the event that's after that one. și un eveniment care este după acela. It's like putting a name to something that you don't, it's like you understand, it's like putting a name to a date you don't know. Este ca și cum ar trebui să pui un nume unei date despre care you don't know, like
You don't know the date. You don't have you don't have the date for it. Ok, unei date You don't have pe the care year nu o in there. știi. Okay. So, for instance, De exemplu, if my birthday să zicem ziua mea or somebody else's birthday, sau ziua altcuiva, I could say today is August 19th, astăzi este 19 august and this is the end of the year, și acesta este sfârșitul anului and I know Brother Philip, și știu că fratele Filip, his birthday's here, ziua lui este aici. somewhere in between those two dates. Undeva între aceste două dăți. I just don't know the actual date, Nu știu de fapt ziua exactă, but I do know that it's his birthday. dar știu totuși că este ziua lui. That's kind of how we understand midnight and the midnight cry. Cam așa înțelegem miezul nopții și strigătul de la miezul nopții. In that kind of simplistic way, if I can say it that Într-un way. mod așa simplistic, dacă pot să zic. So when we come to this line, Așadar, când ne întoarcem la această linie, and the reason I did all of that și motivul pentru care am făcut toate was acestea, for the understanding of midnight and the midnight cry. a fost pentru a înțelege mai bine miezul nopții și strigătul And if de la anyone miezul doesn't know that study here, nopții. Dacă cineva nu știe acest studiu aici, you should watch the presentations on that have been done in Romanian, I believe, ar trebui să vă uitați la prezentările care au fost făcute pe acestea în română, which Brother Philip can point you to. către care fratele Filip poate să vă trimit. Okay. So, do we have a question? Did I hear? Noel did it in Italy. Oh, we have it in Romanian too. Okay. Și fratele Noel a făcut în Italia un studiu pe tema aceasta și îl avem tradus în română, în curând va fi postat pe Okay, pagina so noastră de YouTube. come to this line now. Now we're back on topic Ne întoarcem în această linie, suntem înapoi la for our last subiectul 20 nostru minutes. pentru ultimele 20 de minute. So let's summarize what we see. Haideți să rezumăm ceea ce vedem. So, Daniel 11 Daniel 11 is an external history. este o istorie externă. And what I mean by external Și la ce mă refer când spun externă, is that it deals with the things outside of God's church. este că se ocupă de lucrurile externe, în afara bisericii lui Dumnezeu. And there's certain passages of scripture Și sunt or anumite inspiration pasaje din Scriptură sau inspirație that deal with internal events, care se ocupă cu evenimente interne, like the wheat and the tares, precum grâul și neghina. or the idea of the Laodicean church and the church triumphant. Și ideea bisericii laodiceene și bisericii triumfătoare. In many ways, those are internal events. În multe moduri acestea sunt evenimente interne. Or the symbol of Judas, Sau simbolul lui Iuda, the wise and the foolish virgin. fecioarele înțelepte și neînțelepte. All these are internal events, Toate acestea sunt evenimente interne. internal to God's people. Interne poporului lui Dumnezeu. Daniel 11 is dealing with a specific history. Daniel 11 se ocupă cu o istorie specifică. It's mostly the history of the king of the north and the king of the south battling. În mod deosebit se ocupă de bătălia dintre împăratul de sud și împăratul de nord. And how that battle fits into Daniel 11, 40 to 45. Și cum acea bătălie se potrivește cu Daniel 11, 40 la 45. Now, we didn't get there Nu am ajuns acolo, because I apparently have poor time management, pentru că se pare că nu știu să-mi administrez timpul așa cum trebuie, but verse 30 dar versetul 30 introduces a new player or a new character into the story. introduce un nou jucător sau un nou caracter în această istorie. And that character Și acel caracter is Islam, the este role of Islam. Islamul, rolul islamului. And so you have in Islam again is an external event or an external character. Și din nou islamul este un eveniment sau un caracter extern, da? So if I can say it this way. Da. Oh, sorry. Go. So if I can say it this way, Și dacă pot să zic în felul acesta, Daniel 11 is telling the story of three primary people. Daniel 11 spune istoria a trei people, like characters. Three characters. Trei caractere principale. The king of the north, Împăratul Nordului, the king of the south, Împăratul Sudului and Islam. și Islamul. And how those three Și cum aceștia trei interact with each other interacționează unul cu celălalt in the time period that God's people are being gathered and giving this message. în perioada de timp în care poporul lui Dumnezeu este adunat și dă acest mesaj. And there's a lot of interaction as we've seen so far. Există multe interacțiuni așa cum am văzut până acum. So what we've seen so far Ceea ce am văzut până acum is that in verses 10 to 16, în versetele sorry, de la let me say it this 10, way. In verse 5 to 16, în versetele de la 5 la 16, we have I would call 5 to 16 the
foundation of the chapter. Aș putea să numesc versetele de la 5 la 16 temelia acestui capitol. And what I mean by that Și la ce mă refer prin asta is that it gives us this pattern este că ne dă acest tipar from 538 din anul 538 all the way to the Sunday law. până la legea duminicală And it sets our waymarks. și ne stabilește pietrele de hotar. And the rest of the chapter Și restul capitolului is going to build on that framework. va construi pe acest cadru. And different portions of the chapter deal with different parts within that framework. În diferitele părți ale capitolului se interacționează sau se ocupă cu părți diferite din acel cadru inițial. But I've isolated 10 to 16 here on the top line. Dar aici am izolat versetele de la 10 la 16 pe linia de sus, which gives us the time period from 1989 to the Sunday law. care ne dă timpul de la 1989 la legea duminicală. So what we see here Așadar, ceea ce vedem aici is that the United States este că Statele Unite goes to war with the king of the south. merge la război cu împăratul Sudului. And it conquers the first part of the obstacle of the first it conquers the first part of the first obstacle. Și cucerește prima parte a primului obstacol. And we said that the obstacles Am spus că obstacolele are what? What were the three obstacles? care sunt? Ce sunt cele trei obstacole? What's the first obstacle? Care este primul obstacol? The king of the south. Împăratul Sudului. Then the glorious land, Apoi țara glorioasă, followed by urmată de Egypt. Egipt. So you have the king of you have Russia, Avem Rusia, you have the United States, Statele Unite, then you have the world apoi ai întreaga lume, in that order. în ordinea aceasta. So what we see here Ceea ce vedem aici, is this we see the first part of that first battle. vedem prima parte a acestei prime bătălii. So here Aici we also looked at the history in verse 1 to 4 ne-am uitat de asemenea la istoria din versetele de la 1 la 4 of the conflict between Media, Persia, and Greece. a conflictului între Medo-Persia și Grecia. Specifically the ancient Greeks, În mod specific grecii antici, not the Greeks under Alexander. nu grecii sub Alexandru. And we saw that history also paralleled this. Și am văzut că acea istorie de asemenea este paralelă cu aceasta. And what it also gave us witness to Și de asemenea ceea ce această istorie ne dă mărturie was that when this first battle takes place este că atunci când are loc această primă bătălie and the king of the south is subdued, și împăratul de nord este supus, that the king of the south is going to rise up. atunci împăratul sudului se va ridica, se va înălța. And we discussed the history of Raphia, Și am discutat istoria Rafiei, that from 1989 to what we're calling midnight or Raphia, că de la 1989 la ceea ce numim miezul nopții sau Rafia, which is future to us, care este în viitor pentru noi, and I'll put us right here, 2018, și ne vom pune pe noi aici în 2018, so we can see where we are, să vedem unde ne aflăm pe această linie, that we saw under Darius Hystaspes am văzut sub Darius Histaspe a rebellion of the Greeks. o răzvrătire a grecilor. And that rebellion Și acea răzvrătire caused a conflict escalation of conflict between Media, Persia, and Greece. un conflict care a răbufnit, o răbufnire a conflictului între Medo-Persia și Grecia, Which culminated in the time of Xerxes, care a culminat în timpul lui Xerxes Trump, sau Trump, also located here in 2018, we have him, de asemenea localizat aici în 2018, that in his time period, or in his time period, there's going to be a decisive conflict between the king of the north and the king of the south. În această perioadă de timp, în timpul lui, va exista un conflict decisiv între împăratul de nord și cel de sud. And we said that Raphia was parallel to Și am the spus battle că, of Salmaeus and Plata. Rafia este paralelă cu bătălia de la Salamina și de la Platea. Now, what I like about those two examples, Ceea ce îmi place despre acele două exemple, those two battles, acele două bătălii, is that Plataea was a land battle and Salamis was a naval battle. este că în timp ce Platea a fost o bătălie terestră, Salamina a fost o bătălie navală. And it helps to characterize the mode of conflict. Și acesta ne ajută să caracterizăm modul în care se desfășoară Now, you conflictul. can take it two ways. Pot să o interpretezi în două moduri. Firstly, În primul rând, you have land could be symbolizing just armies, just fights.
pământul poate să simbolizeze armate sau războaie. Similar to Daniel 11 verse 40. Similar cu Daniel 11 cu 40. You have the horsemen and chariots Avem caii și călăreții representing the army of Rome. reprezentând armata Romei. And we see in that same verse, we see the ships. Și din același verset vedem corăbile. And the ships pointed to what? Do we remember in verse 40? Și către ce ne îndreptau corăbile, dacă vă aduceți aminte în versetul 40? Did anyone remember? Economic power? Economic power. Putere economică. So there's economic warfare Există un război economic and there's physical și warfare. există și război fizic, Military warfare. război militar. So you can see it that way, Putem să o privim în felul and that acesta may be the correct way. și poate că este modul corect, Or you can see that the battle will be on land and sea. As simple as that. sau poți să oarecum să interpretezi chiar că bătălia va fi și pe pământ și pe mare. But it helps us to characterize the battle. Dar oricum ne ajută să caracterizăm bătălia. And what we see Și ceea ce vedem is that in the history, if we're looking at the history of the Greeks and in the history in the history of verses 10 to 16, dacă ne uităm la istoria grecilor și în istoria de la versetele de la 10 la 16, the king of the south here, that child king, împăratul sudului aici și acel or sorry, not the child king, the king of the south, who I forget his name. Is this Philopator? It doesn't matter. The king of the south in verse 12, 11 and 12. împăratul sudului din versetul 12 And the representative king of the south in Greece, și in the symbol of Greece, they're representing in the symbol. What do you mean in the symbol? that Greece is representing the king of the south. Tell that again. Greece is representing the king of the south. Grecia reprezintă împăratul sudului. So in the symbol of Greece and in the symbol of the king of the south, În simbolul from Greciei verse 12, 11 and 12, și în simbolul împăratului sudului din versetele both 11 of și them 12, both of them are the inferior power. ambele sunt puterile inferioare. Media Persia is this great army, has this great army, Medo-Persia are această armată măreață, puternică, and the Greeks are just a bunch of little city-states. și grecii sunt o grămadă de orașe-stat micuțe. And in the time of Antiochus, Și în timpul lui Antioch, verse 11 and 12, versetul 11 și 12, the king of the south, împăratul Egypt, sudului, Egiptul, he is also the inferior power. el este de asemenea puterea inferioară. So this inferior power is going to preemptively strike Așadar, această putere inferioară va lovi prin surprindere and he's going to unexpectedly win that battle, win that war. și pe neașteptate va câștiga acea bătălie, acel război. And it's a major upset, if I can say it that way. It was unexpected. Și a fost o surpriză neașteptată, ceva deosebit. And from that moment, Și din acel moment, we saw in this history that they make a treaty. vedem în această istorie că ei fac un tratat. So the United States and Russia will make a treaty. Așadar, Statele Unite și Rusia vor face And un they're tratat. both going to consolidate their power here in between Raphia and Panium. Și ambele își vor consolida puterea aici, între Rafia și Panium, In preparation for Panium. în pregătire pentru Panium. Now, what we saw here Acum, ceea ce am văzut aici is that the United States, represented by Antiochus, este că Statele Unite, reprezentate de Antioch, and Philip of Macedon, representing the United Nations or the nations of the world, și Filip Macedonianul, reprezentând Națiunile Unite sau Națiunile Pământului, come together with their combined strength se unesc cu puterile combinate to attack and make war on Russia. pentru a ataca și a face război cu Rusia. But who intervenes? Dar cine intervine? Rome. Roma. Rome's going to intervene. Roma va interveni. And Rome is going to side with the king of the south, Și or Roma Russia. se va alia cu împăratul Sudului sau Rusia. And it's going to subdue, we'll just say it this way, it's going to intervene in that conflict. Va interveni, să zicem, în acel conflict. Now, we didn't get a chance to get to it, Nu am avut vreo ocazie să studiem, să ajungem aici, but in the history of Actium, dar în istoria lui Actium, which is from verses 23 to 29, it's care in the este middle of that, de la versetele 23 la 29, you have again the same history portrayed. avem din nou aceeași istorie prezentată. And you can show Și that putem arăta Rome
că Roma, through the symbol of Marcus Lepidus, prin simbolul lui Marcus Lepidus, takes the side of the king of the north, se aliază cu împăratul Nordului, represented by Octavian. reprezentată prin Octavian. And Mark Antony, Și Marc Antoniu, he is representing the king of the south in Egypt. el reprezintă împăratul Sudului prin Egipt. And he's leading the Egyptian armies with Cleopatra. Și el conduce armatele egiptene cu Cleopatra. So in one history, Așadar, într-o istorie, you see Rome taking the side of the king of the north, vedem Roma care se aliază cu împăratul Nordului, but in another history dar într-o altă istorie, that's parallel to that history, care este paralelă cu acea istorie, or in a parallel line of truth, sau într-o linie de adevăr paralelă, you see Rome taking the side of the king of the south. vedem că Roma se aliază cu împăratul Sudului. And what does it show us? Și ce ne arată? That Rome is playing both sides of the conflict, Este că Roma oarecum se aliază cu ambele părți din conflict. which is something that papal Rome at least, has done throughout history. Și aceasta este o caracteristică a Romei papale de-a lungul istoriei. A mai făcut lucrul acesta în istorie. So it fits their character, the duplicity. Deci această duplicitate este potrivită, este caracteristică lor. And from there what we see Și de acolo ceea ce vedem is that what we understand este că ceea ce înțelegem is that Rome has one goal. este că Roma are un scop. What's the one goal of Rome? Care este acel scop al Romei? Power. Puterea. How? Cum? How do they get this power? Cum își obțin această putere? Through armies. They get this power Ei obțin această putere by conquering the world. prin a cuceri lumea. They want to be on the throne of the earth. Ei vor să fie pe tronul lumii. And so they'll get there by any means possible. Așa că vor ajunge acolo prin orice metodă posibilă. So, and you see that demonstrated in this interaction here at the midnight cry. Și vezi or lucrul Panium. acesta demonstrat în această interacțiune aici la strigătul de la miezul nopții sau Panium. That Rome is willing to play both sides of the conflict Că Roma este dornică să se prefacă că este aliată cu ambele părți ale conflictului in order to get to the objective, pentru a-și atinge obiectivul, which is the Sunday law. care este legea duminicală. Does that make sense? Are logică? Okay. Now, from here, De aici, and we didn't have time to show it, și nu am avut timp să arătăm asta, and it's a shame because it's a really nice line, but I will explain it right now. și e păcat că este o linie foarte frumoasă, dar vă voi explica acum, Is that Rome, este că Roma let me say it this way, is that the king of the north este că împăratul de nord has now defeated Russia. acum a învins Rusia. And they've won the battle. They've taken the second part of the first obstacle. Ei au câștigat bătălia, au reușit să cucerească a doua parte a primului obstacol. And now they're focused on the next obstacle. Și acum ei se concentrează pe următorul obstacol. And the next obstacle is the United States. Iar următorul obstacol este Statele Unite. Roma dorește să facă exact ce a vrut și Nimrod să facă. Rome wants to do exactly what Nimrod did. Which is what? Adică ce? Să concentreze, să fie stăpân peste lumea aceea și Dumnezeu le-a schimbat. To be like ruler over that world, and the Lord changed their plans. Amen. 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 Yet they're fulfilling the same principle. Ei împlinesc același principiu. Okay. So what we see Ceea ce vedem, is that now that Rome has conquered this and he's going to move on to the next obstacle, acum că Roma a cucerit asta și urmează să se mute la următorul obstacol, we have another problem. avem încă o problemă. But this problem has been here the whole time. Dar această problemă a fost aici tot timpul. And we mentioned it for a moment earlier. Și am menționat pentru un moment mai And devreme. that problem is verse 30. Și problema aceea este versetul 30. Now let's go to verse 30. Haideți să mergem la versetul 30. Okay. For the ships of Chittim shall come against him, therefore he shall be grieved and return and have indignation against the holy covenant. So shall he do. He shall also even return and have intelligence with them that forsake the holy covenant.
Căci corăbile chitimului vor veni împotriva lui, de aceea va fi întristat și se va întoarce și va avea indignare împotriva legământului sfânt. Astfel va face el. Chiar se va întoarce și se va înțelege cu cei care părăsesc legământul sfânt. Okay. So what we see here Ceea ce vedem aici is the history of the Vandals. este istoria vandalilor. Now, are we familiar with the Vandals? It's the barbarian tribe. Cred că suntem familiarizați cu vandalii, sunt triburile barbare. So we're in the history of pagan Rome. Așadar, în istoria Sorry, Romei, we're in the history of papal Rome, or papal Rome now. suntem în istoria Romei papale. And the Vandals, Și vandalii, let me say it this way. The history of the Vandals spans from the time period of pagan Rome to papal Rome. They go through the change. istoria vandalilor se desfășoară de la timpul Romei păgâne la Romei papale. And if you go to, where are the Vandals also portrayed in Bible prophecy? Unde sunt vandalii ilustrați sau prezentați în profeția In the biblică? book of Revelation. În cartea Apocalipsei. The four, not horses. Nu cei 4 cai. My sister, you think? Four trumpets. The four trumpets. Cele 4 trâmbițe. So what are the trumpets? Care- Oh, did you say what you said? Oh, I heard horses. Sorry. So trumpets. Cele 4 trâmbițe. So what are the trumpets? Care sunt trâmbițele? Why are the trumpets? De ce sunt trâmbițele? To destroy the armies of Rome? To destroy Rome. Pentru a distruge Roma. Why are they trying to destroy Rome? De ce încearcă ele să distrugă Roma? What did Rome do? Ce a făcut Roma? Just hold the rise of the papacy. So, what did everyone else say? So let's take the answer. He wanted to. They need to be punished for exalting the papacy. Să zicem că ei trebuiau să fie pedepsiți pentru că au înălțat papalitatea. So we said the Vandals Am spus că vandalii are a trumpet that begins in the time of pagan Rome. sunt o trâmbiță care începe în timpul Romei păgâne. So in it we know it's the second trumpet. Și știm că este cea de-a doua trâmbiță. So, and it's against pagan Rome. Și este împotriva Romei păgâne. So they're being punished. Așadar, ei sunt pedepsiți. So what has been said Ceea ce s-a spus is that they're being punished este că ei sunt for pedepsiți something they haven't done yet, pentru ceva pe care nu l-au făcut încă. because the papacy rises to the throne in 538. Pentru că papalitatea se ridică pe tron în anul 538. So they can't be being punished for that. Deci ei nu pot să fie pedepsiți pentru asta. You have to commit the crime to get punished. Ei trebuie să faci nelegiuirea sau ceva greșit ca să fie pedepsit. What crime did they commit? Ce nelegiuire au făcut ei? That is similar to 538. Care este similară cu ceea ce s-a întâmplat în 538. What did Constantine do? Ce a făcut Constantin? Move the capital? He moved the capital, but what did he do after that? A mutat capitala, dar ce a făcut după Or- aceea? Before, he did it before De that. fapt, scuze, înainte. What did he do? Ce a făcut el? He made a Sunday law. A făcut o lege He duminicală. made the first Sunday law. Am făcut prima lege duminicală. So, and then after that first Sunday law, Și apoi, după acea prima lege duminicală, these trumpets come as judgment. aceste trâmbițe vin ca o judecată. So the trumpets are a judgment for making Sunday laws. Deci trâmbițele sunt judecată pentru a face legea duminicală. Sau din cauza întemeierii In legii duminicale. 538, În anul we 538 have another Sunday law. avem încă o lege duminicală. Council of Orleans. The Council of Orleans. Consiliul de la Orleans. So, after the Council of Orleans, După Consiliul de la Orleans, 538 Sunday law, din anul 538, legea duminicală, what comes next? ce vine după aceea? Judgment. We need judgment. Judecata, avem nevoie de Who judecată. comes next? Cine Who vine comes to judge them? după aceea? Cine vine să-i judece? Islam. Islamul. Revelation 9. Apocalipsa 9. So Revelation 8 is the punishment for Constantine's Sunday law against pagan Rome. Apocalipsa 8, scuze, este pedeapsa lui For Constantine's Sunday law. pentru legea duminicală a lui Constantin. And
the Islam in Revelation 9 is a judgment for the papacy Sunday law. Iar islamul din Apocalipsa 9 este judecata pentru legea duminicală a papalității. So we see that Islam is meant to judge the armies of Rome. Așadar, vedem că islamul judecă armatele Rome. So what I want us to see Ceea ce vreau să vedem is that the Vandals, remember we're talking about the Vandals, that was our primary reference, verse 30. este că vandalii, vă aduceți aminte că vorbeam despre vandali, aceasta a fost referința noastră primară în versetul 30, Is representing a judgment against Rome. reprezintă o judecată împotriva Romei And it's the second trumpet. și este cea de-a doua trâmbiță. What do they attack? Ce atacă ei? They attack Rome, but how is it described Ei in the atacă verse, Roma, dar cum in este, Revelation 8? cum este descris în versetul din What kind Apocalipsa of 8? warfare do they make? Ce fel de război fac ei? On sea. They make naval warfare. Ei fac un război naval. Genseric, the leader of the Vandals, Genseric, liderul vandalilor, is described as a burning mountain being tossed into the sea. este descris ca un munte arzând aruncat în mare. And what does it consume? Și ce mistuie el? 1/3 of the ships. O treime din corăbii. So we see it's a target against the ships of Rome. Vedem că este o țintă împotriva armatelor Romei. Come to the end of the world. Ne întoarcem la sfârșitul lumii. Who attacks the ships of Rome? Cine atacă corăbile Romei? Islam. Islamul. The ships of Tarshish Corăbile din that we Tarsis, talked about the other day. despre care v-am vorbit în The zilele east trecute. wind. Vântul de răsărit. So, and when did they attack the ships of Și Tarshish? când atacă ei, Or when were the ships sunk? Or began to be sunk? când au început corăbile să fie scufundate? 9/11. 11 septembrie. So from 9/11, Așadar, de la 11 septembrie, we have the ships being sunk. avem corăbile care sunt scufundate. Okay. The ships are on fire. Da, corăbile sunt în flăcări. So, yeah, that's a bad ship. Sorry. So from this point forward, the ships now begin to be sunk. Din acest punct încolo, corăbile încep să fie scufundate. And in the verse it says Și în verset spune that this warfare că acest război, by the ships of Chittim. făcut de corăbile Chitimului, Now, if we were to look at it closer, dacă ar fi să ne uităm mai îndeaproape, we can connect Chittim to Carthage. putem să legăm Chitim de Cartagina. And Carthage was the place that Genseric captured and launches his attacks against Rome. Și Cartagina era locul în care din care Genseric își lansa atacurile către Roma. So that's the connection to the Vandals. Aceasta este conexiunea cu vandalii. And this is clearly, you can see this in your notes if you find it in your booklets. Și On verse 30. poți găsi asta în mod clar în notițe în versetul 30. So from this point forward, din acest punct încolo, they're going to be grieved by these ships. ei vor fi, să zicem, întristați, da, de aceste corăbii. And what does this culminate in? Și în ce culminează această situație? Cum culminează această What does this situație? culminate in? What event? What is the final event of verse 30? În ce eveniment? Care este evenimentul final din versetul 30? Alliance or yeah. How does it end? An alliance? An alliance? What? Retaliation? What's the Răzbunare? history say? Ce spune istoria? Go to 176. Haideți să mergem la pagina 176. Okay. Okay. So if you will read here, indignation against the holy people, or against the covenant, excuse me, and just read till here. The corrector of heretics. Mm-hmm. No, just from here to heretics, sorry. The beginning to heretics. Yeah. Oh, sorry. Deci, la pagina 176, pe partea dreaptă, vedeți coloana românească, aveți
un paragraf Actually, don't read that. Let me explain something more first. So if you look in your notes Dacă citim în notițe and you see the highlight, și vedem partea îngroșată, it says that this decree was the decree of Justinian spune că acest decret a fost decretul lui Justinian was to deal with a certain people. și acest decret urma să se ocupe sau să afecteze anumiți oameni. These people were the Arians, Acești oameni erau arieni, the Arian faith, credința ariană, of which the Vandals were part of. din care vandalii făceau parte. And if you look, Și dacă Can we ne go to uităm, the three horns that are plucked up, cele trei coarne care sunt dezrădăcinate, the Ostrogoths, the Vandals, and the Heruli, ostrogoții, vandalii și herulii, they're all Arians. toți sunt arieni. But all of these other ones, the other 7, Dar toți ceilalți 7, they're Catholic. ei sunt catolici. They convert. Ei se convertesc But de these fapt ones won't convert. la catolicism, dar cei 3 nu se convertesc. So there's a battle Așadar, există o bătălie between the Arians între arieni and the Catholics. și catolici. And the primary symbol of the Arians Și simbolul primar al arienilor is the Vandals. sunt vandalii. Now, is the Arian faith a correct faith? Is it a good faith? Este credința ariană o credință corectă? Una bună? No. Nu. It's bad, but it's different than Catholics, Este than the Catholic faith. rea, însă este diferită de credința catolică. But they're both bad. Dar ambele sunt rele. So you have two sects of Christians Avem două secte de creștini fighting each other, care se luptă una împotriva celelalte, but they're both wrong. dar ambele sunt greșite. So the Arians, represented by the Vandals here, Așadar, arienii fiind reprezentați de vandali aici, they grieve Rome. ei întristează Roma. And because of this grievance, Și din cauza acestei întristări, what gets passed? ce este promulgat? Justinian's decree. Decretul lui Justinian. And what is Justinian's decree? Și ce este decretul lui Justinian? It represents the Sunday law. Reprezintă legea Now duminicală. you can place that event before the Sunday law, Poți plasa acest eveniment înainte de legea but the pioneers duminicală, know that it doesn't go fully into effect till 538. dar pionierii știu că aceasta nu intră pe deplin în vigoare până în anul 538, Which we mark as the Sunday law. pe care o marcăm ca fiind legea duminicală. So let's put that together. Haideți să adunăm, să legăm toate împreună. So for our time, Pentru timpul nostru, there's a group of people există un grup de oameni who are represented by the Vandals care sunt reprezentați de vandali and are Arians, who are symbolized by Arians, și sunt arieni, sunt simbolizați de arieni, which is a impure faith, it's a bad faith, care este o credință greșită, impură, who fights against Rome and they grieve them. care se luptă împotriva Romei și o întristează. And they sink their ships, Și ei îi scufundă corăbile. a symbol of the economy. Îi scufundă corăbile Romei, care sunt un simbol al And we've already economiei. identified that work is done at 9/11 by Islam. Și deja am identificat că acea lucrare este făcută la 11 So septembrie what does de that Islam. mean? Și deci ce înseamnă aceasta? From the perspective of verse 30, Din perspectiva versetului 30, the reason the Sunday law will be passed motivul pentru care legea duminicală va fi dată in part parțial is because the work of Islam. este din pricina lucrării islamului. In the time of Justinian, În timpul lui Justinian, it wasn't the reason Justinian passed this decree, motivul pentru care Justinian dă acest decret, making the Pope corrector of heretics, în care îl face pe papa corectorul ereticilor, was to take care of the Arian faith. este să se ocupe de credința ariană. So the reason the Sunday law, in part of the reason the Sunday law will be passed, Parte din motivul pentru care legea duminicală va fi dată is to deal with the Islamic threat. este să răspundă la pericolul islamic. But we know a thing or two about history. Dar știm și câteva lucruri despre istorie. Once they dealt with the Arians, Odată ce s-au ocupat de arieni, who did they take that anger and focus it on? către cine au concentrat ei acea mânie? True Christians. Adevărații creștini. So what we see here Ceea ce vedem aici is that Islam will be used as an excuse este că islamul va fi folosit ca o scuză to pass the Sunday law pentru a da legea duminicală and to pass the Sunday law, and that anger, that power și acea putere
that's being used against the Islam care este folosită împotriva islamului, will be then turned to fight God's people, which va we fi understand. întoarsă pentru a se lupta poporului lui Dumnezeu, împotriva poporului lui Dumnezeu. So it's identical Este identic to the history of Justinian. cu istoria lui Justinian. We are not the primary focus. Noi nu suntem ținta principală sau lucru pe care se concentrează în mod principal In the eyes of the world. în ochii lumii. But we are the primary focus Dar noi suntem ținta principală in the eyes of the papacy. în ochii papalității. Where do we see this principle played out? Unde vedem acest principiu la lucru? With John the Baptist. Cu Ioan Botezătorul. So you have John the Baptist L-ai pe Ioan who gets Botezătorul taken prisoner. care este luat prizonier. Why does he get taken prisoner? De ce este luat el prizonier? Because Herodias Pentru că- didn't like John. Lui Irod nu i-a plăcut de Ioan. Because John was speaking out against her. Pentru că Ioan vorbea Irodiadei nu plăcea de Ioan pentru că Ioan vorbea împotriva Because ei. of her bad relationship. Din cauza Because of her unlawful relationship relației ei greșite sau nelegiuite with Herod. cu Irod. So he imprisons her. Or, Așa că- sorry, let me say that better. Și în prison. Herod, imprisons John for her. Așa, dar Irod, îl întemnițează pe Ioan pentru a-i face pe plac ei. But in the eyes of Herod, Dar în ochii lui Irod, Sister White comments sora White comentează that he only intended to put John in prison for a little bit and then let him out at some point. că el intenționa să-l pună pe Ioan în temniță puțin și apoi să-l lase liber. But Herodias had something else in mind. Dar Irodiada avea altceva în minte. And her design was to kill John. Și planurile ei erau să-l omoare pe Ioan. But Herod has no idea about these plans. Dar Irod nu are nicio idee despre aceste planuri. But through the work of Salome and her dance of deception, Dar prin lucrarea Salomei și dansul ei înșelător, and representing the work of the false prophet, reprezentând lucrarea profetului fals, the United States, Statele Unite, he is convinced to do the work of killing him. el este convins să facă lucrarea de a-l omorî. Though it's not that he's convinced, Deși nu este ca și cum ar fi it's that convins, he's tricked. el este oarecum cade în această He capcană. agrees to something before he understands the implications. El este de acord cu ceva înainte să înțeleagă implicațiile. He says, I'll give you up to half the kingdom. Spune că îți voi da până la jumătate din împărăție. And she says, Și ea spune, give me John's head. dăm capul lui Ioan. And it was the exact opposite of what he expected. Și era chiar opusul la ceea ce se aștepta ea. Showing the work that the false prophet, Arătând lucrarea pe care profetul fals. but what do we know about the false prophet? What do we know about Salome? Dar ce știm despre profetul fals? Ce știm despre Salomea? Did she do this willingly? A făcut ea asta de bunăvoie? She was coerced. Ea Her arm was twisted. a fost forțată oarecum, a fost influențată de mama ei. By her mother. De mama ei, a fost So influențată. the mother twists the arms of the child, Așa că mama a forțat mâna copilului, coerces her, o forțează, prin coerciție, mă rog, to do a work she doesn't want to do. să facă o lucrare pe care nu vrea să o facă. And once that takes place, Și odată ce asta are loc, they deceive Herod. ea sau amândouă îl înșeală pe Irod. And John is killed. Și Ioan este omorât. Which was Herodias' original plan, Care a fost planul original al lui Irodiada, but Herod had no idea about it. dar Irod nu avea nicio idee de asta. Just like in the history of Justinian, Tot așa cum și în istoria lui Justinian, they want to deal with the Vandals ei vor să se ocupe de vandali and the Arian faith, și credința ariană, and the Pope is going to use that power și papa va folosi acea putere to deal with the Arians, să se ocupe de arieni and then he uses that power to take care of the God's true people, the Christians. și apoi folosește acea putere pentru a se ocupa de adevărații copii ai lui So at the end Dumnezeu, of the world, creștinii. Așadar, that same principle takes place with Islam and God's people. la sfârșitul lumii, același principiu are loc cu islamul și poporul lui Dumnezeu. Islam's the first target, then God's people are the second target. Islamul este prima țintă, iar apoi poporul lui Dumnezeu este a doua țintă.
And we can overlay this history și putem să suprapunem această istorie with the history here of Panium and Raphia. cu istoria aceasta din Paniu și Rafia. So there's a lot going on the line. Sunt multe care se petrec pe această It's linie. complicated. Este complicată. Look at the world. Uitați-vă la lume. It's complicated. Este complicată. The geopolitical landscape Să zicem, peisajul geopolitic is complicated. este complicat. But prophecy has given us the waymarks to navigate that. Dar profeția ne oferă pietrele de hotar care ne vor ajuta să navigăm prin această istorie complicată. In such a way that we can put together a comprehensive message. Într-un așa mod în care să așezăm, să punem cap la cap un mesaj cuprinzător și pe înțeles. That we know what's going to happen before it happens in Astfel încât detail. să putem ști în detaliu ce se va întâmpla înainte să se întâmple. And there's more we can say about Daniel 11, the chapter of Daniel 11. Și sunt mult mai multe lucruri care pot fi spuse din Daniel capitolul 11. And I pray you forgive me for not being able to cover all the details. Și îmi cer iertare că n-am putut să acopăr toate detaliile. Though to be fair, I never intended to. Să fiu sincer, nici n-am intenționat să fac asta. I knew that 10 presentations wasn't enough. Știam că 10 prezentări nu sunt de ajuns. But as they say, Dar așa cum se spune, it's about the journey and not the destination. totul ține de călătorie, nu de destinație. So I hope that we had a pleasant journey through the Word of God. Sper că am avut o călătorie plăcută prin cuvântul Domnului. And not only was it pleasant, I hope that it was pleasant, Și nu doar că sper că a fost plăcută, but I hope it was humbling for us. sper că a fost și o călătorie care va aduce smerenie. And that we can see the Lord's love in this truth. Astfel încât să putem vedea dragostea Domnului în acest adevăr. That He set before us a path. Că El va pune înaintea noastră o cărare. Externally, He tells us what's happening. Extern, El ne spune ce se întâmplă. And then you take what Sister Tamina has been doing, the wheat and the tares, Și apoi ne uităm la ceea ce a făcut, ne-a prezentat sora Tamina cu grâul și neghina. and you overlay that history on the same history, Și suprapui acea istorie peste această istorie. and the Lord tells you what you're supposed to be doing and what the world's supposed to be doing. Și Domnul îți spune ceea ce tu ar trebui să faci și ceea ce ar trebui să facă lumea. And He tells you the state of us and our church, Și ne spune starea noastră și a bisericii noastre. and how we're in need of Him, Și cum suntem în nevoie de El. Avem and how nevoie He's de El. passing by the tares, Și cum El lasă în urmă neghinele and He's entering into covenant with the wheat. și El intră în legământ cu grâul. So I pray that each and every one of us Sper ca fiecare dintre noi would be accounted amongst the wheat, să fie numărat printre grâu. and that this prophetic truth Și că acest adevăr would profetic be the truth that sanctifies us, va fi adevărul care ne va sfinți. because there's no other means of sanctification. Pentru că nu există nicio altă modalitate de sfințire. Any other gospel Orice altă evanghelie is accursed. este blestemată. This is the Anatem. way. Aceasta este calea. This is the path we need to walk in. Aceasta este cărarea pe care trebuie să mergem. This is the means of salvation. Aceasta este mijlocul către mântuire. Let's follow it. Haideți să îl urmăm. Amen? Amin? Let's pray. Haideți să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Dragul nostru Părinte Ceresc, we thank you for this holy convocation. îți mulțumim pentru această adunare sfântă. We thank you for the mercy and the grace that you've showed each and every one of us, Îți mulțumim pentru harul și mila pe care a arătat-o fiecăruia dintre noi, that you have guided each and every one of us to this place that we are at, că Tu ai condus pe fiecare dintre noi la locul în care ne aflăm, to this moment in history. la acest moment în istorie. And you've allowed us to accept these things, Și ne-ai permis să acceptăm aceste lucruri and you've given us these truths. și ne-ai dat aceste adevăruri. And Lord, we pray that as weak, erring humans, Ca noi, ca oameni slabi și greșiți, we come by faith venim prin credință and we commit our cases to you. și ne încredințăm situația noastră Ție. And we know that you are able to take care of that which you are committed, Și știm că that Tu which ești we have committed to you. capabil să ai grijă de ceea ce ți s-a încredințat. And we ask that you would guide us through this crisis, Cerem ca Tu să ne conduci în această criză, the magnitude of which we have no idea, a cărei mărime nu este de neimaginat. and we pray by faith Cerem prin credință we'd be able to stand through this crisis să rezistăm în această criză and do the work that you have set before us. și să facem lucrarea pe care Tu ai pus-o înaintea noastră. I pray that each and every one of us would have traveling mercies as we return to our homes, Cerem ca Tu să fii cu noi, cu fiecare dintre noi când vom călători înapoi acasă
and that you would guide us in our struggles in this life, și că Tu să ne conduci în luptele din viața noastră, that we would go from victory to victory, ca să mergem din victorie în victorie and we would have the victory over sin. și să avem biruința asupra păcatului. And we thank you and we love you, Lord, Îți mulțumim și Te iubim, Doamne, for such a high calling. pentru această chemare înaltă. In Jesus' name, În numele Lui Isus. amen. Amin.